Salut! Astăzi am să vă prezint aparat de spălat cu presiune Bosch Aquatac 135, adică 135 de bani. Are furtună de vreo 7 metri, nu mai mi-aduc aminte exact. Eu l-am de vreo 2 ani, nu am avut nicio problemă cu el. Înainte am avut un Karcher K5, care în 3 luni deja a avut nevoie de garanție și suportul de la garanție nu era prea satisfăcător, nu prea aveai cu cine să comunici și plus că când mi l-a trimis înapoi de la garanție nici nu l-a ambalat bine și a venit cu altă problemă. Într-un sfârșit l-am dat la jumătate de Prespolex și l-am apostat cu vreo 7 milioane, ăla dădusem vreo 12-13, 1200-1300 de lei. Asta este lancea aparatului, care are 3 moduri, cum ar fi evantai. Asta este, nu știu cum să spun, circular sau ceva de genul. Nu prea este indicat cu asta să dai pe mașină, că s-ar putea să-ți ia vopseaua. Și ăsta e punctiform. Bun. El vine în pachet cu lancea, furtunul, mufa care bagi furtunul de apă la el și un filtru de apă pe care din când în când trebuie să-l cureți. Am și recipientul în care se pune soluție pentru spălat mașina, dar nu prea face spumă. Nu este o problemă, doar că nu face spumă. Acum eu am dat spumă la mașină cu unul chinezesc, o să vi-l arăt în câteva secunde. Cam așa face spumă cu duza de spumare pe care am luat-o de la NJJC. Este una din China, AliExpress sau de pe site-ul lor. Iar spuma este românească, spuma activă de la ProX. Eu de obicei am numai scule Bosch și am întâmpinat niciodată probleme cu ele, nu am avut nevoie de garanție sau alte chestii. Mulțumesc pentru vizionare, o zi bună, salut!